Salutare tuturor, eu sunt Stroli și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am mers eu puțin prin mine off camera și am zis, în primul rând, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați. Și am zis să merg și eu prin mine, am minat o grămadă, am găsit și un mai șef și am găsit și eu în sfârșit diamante. Am un diamant momentan care l-am luat fără să vreau. Ați venit câte sunt, am zis să găsesc și eu diamante, dau drumul la filmare că mi-a consumat aproape tot ăsta. Mamă, dar sunt ceva aici nebun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 pe 4, 8 trebuia să fie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da, și pe ăsta 8. Deci 8 diamante. Forță, forță, forță. În sfârșit. Nu cred că ai cu mai mult de 8 diamante, nu? Să găsești. Da, eu mai fac așa în care zi. Ok, nu mai sunt diamante. 8. Ok, forță, forță. Asta le luăm și noi. Oricum trebuie să mi locuiesc tănăcopul ăsta. Și da. Eu mai continui aici să mai minez până mai găsesc și diamante. Și o să deschid atunci filmarea când mai găsesc niște diamante. Dacă mai găsesc niște diamante. Da. Mi se pare tănăcopul. Vă dau drumul când mai găsesc diamante. N-am mai găsit niciun diamant. Din păcate. Dar măcar haideți să vă arăt Mineshaft-ul care l-am găsit. Asta mergem. Ok. Aici e Mineshaft-ul. Și pe aici nu prea am explorat. Da. Pe aici e Mineshaft-ul, e extrem de mare. Eu nu cred că l-am explorat încă pe tot. Că pe ăsta l-am găsit aseară. Mai joc puțin off camera să găsesc diamante, că cam greu. Hai și ce să am luat, nu? Ce trebuia? Mai iau așa. Frumos. Pe ăsta nu l-am luat. Nice. Și torțe. Nice, nice, nice. Pe aici n-am fost și asta. Pot să iau... Ok. Nu și lapisul ăsta. Care ne trebuie. La ce stare suntem? 14. Avem și mai jos aici. Sper găsim și noi diamante. Deci, în tot Mineshaft-ul ăsta, cât e pe la 1 și astea, bă, cât e pe la 11-12, bă, n-am găsit niciun diamant. Bă, niciunul n-am găsit. Opa. Oli. M-am speriat. E. Diamante, please. Ai, că diamante că e de apă. Asta e de 1? Cred că da. Nu? Acolo nici măcar n-ajung. E mare ca ora. E mare plava. Alt. Pe aici nimic. Altul. Aici mi-am găsit acesta. Stratul 9. Și n-am găsit nimic. Ce asta?
Aici e stratul 10 și nu găsesc pic de diamante. Deci nu pot să înțeleg cum e posibil așa ceva. Deci în tot... Oh my god! Nu te cred. Două, ok. Tocmai ce vorbeam și am și găsit diamante. Nu. Măcar 3 să fie de un pickaxe. 3, ok, ok. 4. Ok, bine. Doar 4. Da. Merge și 4, nu zic nu, dar se putea și mai bine. Hai să le luăm. Avem în total 12 diamante. Iar să vom aici găsim camera. Ok, deci avem 12 diamante, e ok. Nimic. Știu că nu s-a foarte corect, dar na. Cred că episodul ăsta o să fie tot așa combinat. Ok, și după cred că o să fac o construcție frumoasă cu șinele astea, adică o construcție, da, cred că va spune gen ceva mișto, să mă duc într-un loc în altul, adică pot să mă duc până aici în mină. Gen acum e dacă să apăsez îmi dau fix de casă și e binișor. E prima oară crezi că mă pierd. Am săpat în sus, chiar că nu e bine că știu că poate să-mi pice lava în cap, dar am săpat în sus și undeva mai încolo era și casa mea. Cer să mai găsesc, să văd dacă mai găsesc și diamante. Yes, să pun așa. Nimic. Nimic. Hai să apăs așa o leacă în părți, dacă găsesc ceva. Dar nu cred că mai găsesc nimic oricum. Bă, măcar puțin acolo, lapis, nu știu ce să diamante. Nu știu ce am avut impresia că cu ăsta de aer nu pot să sparg din lapisul. Nimic. Nimic. O să mai iau și în ăsta. Pe aici am avut și în cap. Stai, mai am ăsta. Dar nu mai pot să mai fac teracop. Ești mai prost. Ok, și cred că o să săpăm în sus. Sau să încerc să găsesc măcar drumul. Da, cred că o să sap în sus. Lapis. Cred că o să sap în sus. Să-mi fac un crafting. Să-mi fac un din ăsta de iron, de diamant. Trebuie să-mi fac un crafting mai întâi. Mamă, dar ce sau bă? Dar nu mai am loc în inventar, nice. Bun. Încercăm asta, bun.
Altceva. Nimic. Și m-am speriat. Da, așa mai bun pe aici. Piatra. Așa am o grămadă de ce să fac. Fără să-mi trebuiască piatra să vină aici. Mai au din astea. Gen, în filmare, la început mă auzeam ok, dar pe la sfârșit am văzut că mă auzeam cam încet și nu prea înțeleg de ce. Adică vorbesc și eu mai încet, gen vorbesc așa, știi? Și nu prea mă aud foarte bine, dar încerc să vorbesc cât mai tare posibil. Ca să puteți să mă înțelegeți. Măsura de... Să mă înțelegeți. Diamond, please. Băi, stai așa că e ceva. Măricică. Asta. Ce strat sunt eu? 10. Stați așa. Hai, te rog. Ia să prea e apă. Bă, dar nimic. Bune. Cât minun. Și... Bun. Yep. Aici ce? Ok. Nimic, bă. Bă, dar nu pot să înțeleg. Cum nu găsesc? Nimic. 0 diamond, 0 tot. Ia, ce aici? Altă lavă. Aici am mai fost. Ia, dacă spun așa. Ora nimic. What? Cred că afară pe din nu realitate pe Minecraft. Acum încercăm să vedem dacă găsim drumul spre acasă. Eu cred că am venit TP aici. Dacă nu mă înșel. Bă, ce tună așa, bă. Ce? Ok, nice. Și aici? Gata, știu. Unde trebuie să mă duc să ajung acasă. Că se 9 diamante. Cred că să-mi fac... Așa, să iau niște obsidian pentru... Să oferesc așa. Pentru... Ăla enchantul. Sper să nu am de să clavă. Nu. Bă, nu se sparge asta. Parcă aveam nevoie de două, din câte știu. Așa. Iau 3 să fiu sigur. Ok, hai să mergem. Pe aici, pe aici. Apa sus. Frumos. Aici coborâm. Bugetul minte. Stratul 11. 0 diamond. 0 diamonds. Băi, dar nu găsesc diamante deloc, băi. Ce
Ce joc? Parcă am găsit, dar... Da. Gold. Cred că era pe ultra hardcore. Mai ziceam și eu ceva. Aici cred că am venit de pe... Nici nu știu de unde am venit. Ah, de aici. Stratul 9. Cu 0 diamanți. Aici diamante, simt. Aici. Diamonds. What? Aia, lava. Oh, am crezut că nu știu. Zero diamonds. Păi, dar nu găsești deloc, bă, dar deloc. Cred că mă o să fac enchanting și gata. Că deja mă enervează jocul ăsta. Că știu că am nevoie și... Da. Am nevoie și de diamant pentru enchanting table. Mergem în primul rând. Ce vreau să zic? Am uitat. Vreau să zic ceva, dar am uitat. Fuck. Cred că vreau să... Ai că s-a găsit și... Deci nu mă fix acum de cu mașina. Așa gata. Că vreau să zic că am nevoie de cărți. Dar dacă se aude ceva pe fundal, ignorați. Sau măcar încercați. Așa. Nimic. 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 Facem enchanting-ul, da, din câte știu, cred că asta vreau să zic. Mi se pare că mai am niște diamond de acasă, cred că 3 mai am, nu mai țin minte. Parcă 3 sau 2. Mamă, dar plouă, cred că asta e prima oară care plouă. 3 diamante. Hai punem aici încă, să avem 12 și lapis. Așa. Gold. Șinele care o să ne trebuiască. Și hai să facem ăla, dar de câte știu am nevoie din ăla sugarcane. Dacă nu pam, cred că o să stau puțin așa să crească. O să le iau prima oară, o să le iau și pe ăsta de aici. O să sperăm că mai am și-o pe acasă. Ok, 6. Ia, și din ăsta poate că o să trebuiască băiatul. N-am înșel. Așa. Dar n-au crescut. Cred că o să trebuiască ca puțin Africa aici. Așa. Și am nevoie de dărb, dar nu cred că am la mine. Da. Trebuie să fac foi. Am nevoie de 3 cărți. Din câte știu. O, am mai crescut una. 2 de fapt. Așa că aici mai am 15 din astea. Fac frumos așa.
Mai fac așa, poate să trebuiască. Și am nevoie de din alea de la vaci. Pielea de la vaci. Să trebuiască. Frumos. Așa, hai să vedem. Oricum în caz de mine trebuie. Hai să mergem să vedem. Cred că o să trebuiască să omor câteva vaci. Chiar că nu am multe. Am și aici câteva. Sper să fie 5 și episodul e mare. Dar mai aveam hârtie o grămadă. Bă, dar am o grămadă. Deci ăla, am din aia de vacă. Piele. Am o bună. Da, să le înmulțesc. Așa, hai. Hai, dau aici frumos, care... Hai că avem ceva, hai să mai omorim ele. Cred că o să lăsăm doar pui în viață. Așa, cât am? 17. Stai așa, să mai așa una. Cred că gata. Hai să lăsăm doar una din asta mare. Așa. Asta era aici? Nu știu. Așa, hai să facem asta. Din câte știu, fac așa. Nu? Nu era așa? What? Sau așa? Cum erau, mă, cărțile, mă? Că nu mai știu. Cărți. Ia, bibliotecă. Da, carte. Cum se face carte? Carte, mă, cum? Enchanting, așa. Carte. Cum se face carte? Uite, carte. What? What? De când se face așa? Nici nu mă interesează, hai să facem. Bum. Am dat facem de toate din astea. Așa. 17. Acum facem așa. Am nevoie de un diamant. Sau nu? N-am nevoie de diamant. Cred că am ieșit degeaba toate episoadele că am nevoie de diamant. Așa. Și aici? Ce trebuie? Aici. Stați așa cum uitam. Diamant, nu? Am nevoie de 4 obsidian, mamă. Cât de prost sunt, bă. De unde iau eu acum obsidian? Haideți că mă iau niște obsidian și pornesc. Sau hai că iau repede. O iau cu mine. Mă coborâ și nu e repede. Trebuie aștept să-mi pun și eu din asta care merge, așa.
cu șinele frumos. Deci am nevoie de 2 diamante. Forță. Nu merge către rău. Am înțeles. Hai, ești mai prost. Bun. O să iau de la aia mare. Dacă mă întrebați, dar eu schimb din rotiță, ce mai obișnuit. Așa fac și pe Fortnite. Așa sunt obișnuit. Spunem că n-am de zis să clavă. Ok, nice. Hai să mergem. Diamante. Ai, că da. Diamante. Diamante. Ai, mi-ești mai prost. Hai să mergem. Hai că ajungem și noi repede. Facem enchanting-ul. Și vedem câte din astea ne mai trebuie. Ca să stau AFK. Cred că o să stau AFK. Să mi se facă din astea. Sau stau și mai mult pe lângă vaci. Că ne trebuie piele ca să crească mai repede. Oricum, după ce cresc puii, îi mulțesc. Cred că îi mai mulțesc de 3 ori, ca aia îi tai. Îi omor, pardon. Da, am înțeles. Hai să mergem. Eu mai sunt așa puțin răcit dacă vorbesc pe nas. 1, 2. Bum. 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 Gata. Am pus și noi enchanting frumos. Și îl punem. Cred că pe aici. O să-l punem. Sau vedem în episodul următor. Ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Uite, acum vorbesc mai tare, că e sfârșitul episodului. Sper că am vorbit ok episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați cu clopoțel, să vă dea YouTube notificări. Am văzut că de vreo 3 episoade a început să-mi dea și mie notificări, Doamne ajută. Și da, ne vedem la episodul următor cu Enchanting Table sau posibil cu altceva. Eu v-am pupat. Pa, pa!